Oh, sosit trenul. Salutare tuturor și bine ați venit la un nou videoclip. Sunt aici la stația CFR Valul Mihai și o fac un video de la Valul Mihai până la Deș Călători, dar să fie transbordare de la Zalău până la Jibou, așa că o noutate în 2025. Să dăm drum. Data oricum este 28 februarie 2025, ora 22 și 57. Haideți că a venit trenul. Merge să ne îmbarcăm. De la 1 ianuarie 2025 nu mai este o verificare de graniță. Schengenul e intrat, așa că e ok. Văd că trenul e împărțit, e ăsta vagon de restaurant sau ce vreau să fie. Și două vagoane de clasa a doua, dar nu sunt vagoane de geam de deschis, sunt vagoane compartimentate, dar fără geam de deschis, din alea ce aveam și pe Claudiopolis sau pe Făgăraș. Asta noi nu o să avem geam de deschis, dar măcar vedem și ne îmbarcăm în tren. Da, fraților, cum e trenul împărțit de la o să meargă până la Zalău, va fi interesant să vedem acolo. După aia o să fie transbordare, va fi interesant să vedem și aia, cum îi. Și apoi o să, de la Jibou avem alt tren, probabil tot 3 vagoane. Sau 2, nu știu, vedem. Sper să facă acolo geam de deschis sau nu, dar măcar să stăm în căldură, asta cu siguranță, adică trebuie să fie. Na, vedem, ne îmbarcăm. Ziceam, am intrat în Schengen de la 1 ianuarie 2025, nu mai este verificare de graniță, 431 e vagonul, ne băgăm. Să vedem la 70 și ceva, mod normal. Aici. Da, cam așa este situația. Suntem în compartiment, vedeți, din asta, care știți deja. Trece locomotiva maghiară, aici o să vină înapoi cu celălalt tren care vine înapoi, adică tot ăsta când se întoarce cu transbordarea. Iar eu, na, am ajuns aici, din păcate nu o să avem geam de deschis. Sperăm că la celălalt să fie, dar o filmăm cât putem, când trecem în stații, n-are geam, deci dacă ați putea să ziceți să deschid geamul de la alt, nu este, nici aia, nici măcar aia. Nu-mi plac astea din punctul ăsta de vedere. Altfel, e foarte ok, confortabil. N-aș spune că este foarte mult loc aici, ar putea să fie mai spațios, e de genul ca la cușete de 6, dar aici este priză și este priză și aici, și aici, și aici, și aici. Deci sunt 4 prize la 6 persoane. Dacă văd bine, da, nu sunt mai multe. Trebuie să ne uităm aici, dar nu este nimic altceva. Coșul de gunoi aici. Asta se pot da jos. Aici se pot pune băuturi care intră și încălzirea sau răcirea de aici vine. În rest, aici se pun bagajele, este loc, zic eu, dar poate să fie destul de aglomerat când e plin aici. Deci, numerotate 6 locuri pe compartiment. De altfel, da, uite că ne-am atașat cu GM-ul acum, la și 21 trebuie să plecăm. Și să ne bucurăm de călătorie, că acum o să închid lumina să se vadă mai bine seara și filmăm cât putem. Da, de notat că aici se poate da drumul la încălzire, dacă e cazul la încălzire sau la răcire, aici sunetul, dar nu o să apăs și mai este și chestia asta. Și cam atât, o să lumineze numai chestia aia, în rest totul e stins. Și mai este și asta care, cred că se poate închide ușa, cred că așa. Nici nu am încercat la acest tip de tren.
Cred că da. Asta se poate face și de afară, dar afară numai, cred că nașul poate să facă chestia asta, care are cheie. Am mai văzut. Și chestia asta am văzut că făceau. Când era tren de noapte acest tren și închideau compartimentele ca să nu intre oricine, oriunde și te îndrumau unde să te duci, practic. Da, bun, frate, haideți, gata vorbăreala și nu ne punem la somn că trebuie să ne trezim, adică trebuie să fim atenți la călătorie, că de aia vă uitați și voi la mine și o să coborâm la Zalău. Cred că la Sărmășag mai oprim. Între timp, în rest, nu, până acolo. Și după aia transbordare. Haideți, închidem lumina. Da, Valul Mihai, sunt multe linii aici, plus că a fost poliția de frontieră acum, o verificat așa la nimereală și pe mine m-a legitimat când a venit cu trenul de Timișoara-Baia Mare de la Arad. Da, am zis, da, buletinul e ok, no. Se mai fac verificări, chiar dacă am intrat în Schengen până câteva luni mai este. Da, fraților, ca să și notăm, Irene 0407, care e 407 Corona, dar e cu transbordare acum. Val Mihai, și la care oprim, văd că, Sărmășag, se zadă ora 1 și 8 minute, la ora 47 facem. Bine, pe prețul n-are rost să mă duc acum că transbordare, vedeți, până în 9 martie. Deci după 8. Și că imediat nu o să vorbesc acum despre care e treaba de la transbordare, pentru că o să vedem atunci, o să vă vorbesc, cred că în autobuz, vedem atunci. De la Zalău până la Jibou cât e și de la Jibou până la Dej. Așa că am vorbit mult, hai să vină timpul să și pornim. Haideți că e și timpul, am plecat 20, dar poate că un pic mai devreme. Da, bye bye, Val Mihai. Să urmeze Carei. Da, avem locomotiva tricolor și foarte ceață afară, deci trebuie să precizăm și asta, plus că e frig, dar nu foarte frig. Sun is low. Cam viteză redusă. Care-i? 23, 46. Aici trebuie să menționez faptul că avem locomotiva aceea tricoloră de diesel de Aschulzer. Singura care e de aia de depoul Satu Mare. Deci e fain. Aici este o linie care mergea către Ungaria iară, dar e închisă pentru că nu se mai circulă absolut deloc. Aici era. Am și video cu acel tren, vă recomand.
găsim și linia către satul mare. Bye bye. Dar nu se vede mare lucru. Deci nada. Opa, Acâș. Sărmășag. Bun. Avem și aici câteva linii. E noaptea târziu, fraților, noaptea târziu. Mă rog, ora 1. Deci nu știu dacă avem timpuriu, întârziere. Să mă uit. Ia. Deci, ce văd eu aici? Așa, deci Sărmășag 040. Chiar la timp suntem, wow, bun. Perfect. Zalău, cred că da. Ne apropiem. Ok, să coborâm. Să vedem. Sau trebuie să stăm destul de mult după transbordare și aici și acolo. Și la Zalău și la Jibouri ce am văzut. Deci, da. Să ne așteptăm, să ne pregătim cu răbdare și cu înțelegere. Ăsta, de zero. Fraților, hai să mergem. Să mergem. Și oamenii. Avem și magnifica locomotivă 1197. Foarte fain. Plus stația Zalău, care, uite așa, la noapte. E ok, hai să mergem pe oameni și să vedem unde coborâm. Am sosit și noi frumos. Unde se face transbordarea, uite acolo. Da, pe aici. Ce am văzut. Să mergem pe partea asta. Sigur că avem un pic de așteptat. Da, fraților, hai să vorbim despre următoarea mișcare de aici. Am sosit la Zalău, n-are chiar stația, nume. Numai la tabelă scrie că Zalău nou, dar aici iar afară nu scrie ca de obicei. Nici în 3-4 ani de când stau să călătoresc nu s-a pus nimic. Uitați pe IRN 407, Zalău nou Jibou. 1.50, avem de așteptat un pic până să avem transbordarea asta. După transbordare o să vedeți că o să avem și mai mult de stat iară până o să vină trenul, deci 1.50, 2.26, acum e 1.12, deci yes, da, este mult și bine de așteptat. Oamenii așteaptă, nu sunt foarte mulți, dar suntem, nu știu, nașul nu prea l-am văzut mișcând, pe mine nici nu l-am verificat. Ce să zic? Mă simt ca și cum
ca și călător, că nu aparțin nimănui aici, ca și călători. Da, nu. Vedem cum continuăm. Da, de notat. De ce este transbordarea asta? Deci, pe la Mirșid, acolo trebuie să lucreze la ambele linii, știu, două linii este acolo parcă funcționale. Și atunci, pentru 2 săptămâni și, cred că 20 de zile sau pe la ceva de genul, în 9 martie, de la nu știu exact de la ce dată, scrie acolo transbordarea, între 15 februarie și 9 martie. 3 săptămâni. Atât ai se lucrează și în mod normal trebuie să și termine, adică după aia o să avem revenirea la situația normală. Deci acum e o situație specială. Să vedem o altă transbordare din România, chiar în zona asta în care este crucial, mai ales după ce pe Cluj-Oradea se lucrează deja de peste un an. Și mai este vreo un an și ceva, 2 ani minim, să se termine pe la sfârșitul anului 2026. No, au scos trenul de aici. Nu mai. Wow. Interesant. Niciun tren pe niciunde, nu știu. L-au garat într-o zonă care nu știu eu. Interesant. Bine, transbordarea. Autobuzul. Asta cu un bagaj de cală, acolo jos, pe partea cealaltă, după aia ne îmbarcăm. No, situație specială și plecat de la Zalău Nord și 50 pe da, deci nu stăm. Și că bye bye Zalău, să vină Gibău cu transbordare, cu tot, cu autobuz. Da, așa arată transbordarea la Zalău, să vedem la Gibău cum o să coborâm și cum o să ajungem până acolo. Aici intrăm în jos, am înțeles. Trecem pe la Crișeni aici jos. Partea asta era linia aia altă. Trecem de căle ferată. Și-am sosit. Și cam repede. Să am de stat și aici. Am descărcat. Da, au fost foarte mulți sărbători, dar la ora asta și circumstanțele date tot este autocarul, deci chiar mai putea să vină sărbători că fost loc. Da, frate, stați că n-au fost căștile înăuntru și nu prea m-am auzit. Ideea este că am sosit, m-am descărcat de pe autocar, să zicem. Călători au fost suficienți, adică mai puteau să fie, pentru că
autocarul ăsta a fost cam pe jumătate gol. Deci, da, nu sunt foarte mulți, mai ales că îi transbordare acum și nici nu e o perioadă care să fie foarte mulți călători. Și poate să fie și puțin o confuzie că e transbordare aici. Deci da, măcar secvențele alea le las. Sper să pot să editez asta acasă, pentru că dacă atunci mă mai bag vorbirea mea peste alea, că acolo nu s-a auzit mai nimic. Vremurile bune, când vorbeam la telefon și nu s-a auzit mare lucru. Da, cunosc. Și aici am vorbit pe banca asta când am stat. Vremurile alea 2021, când m-au atenționat prima dată și am avut probleme aici. Dar nu. Dar fraților, uitați-vă diferența dintre tabelă și realitatea de pe transbordare. Cred că o oră și chiar și jumătate. Asta e afectat. Să avem de stat. Da, a făcut toată transbordarea asta destul de lejeră, deci putea să mai taie din el. Că și la Brașov se ajunge mai târziu, cred că la 11. Înainte era pe la 9 jumate, deci da. Și am avut cazul cu transbordări în care am stat mai mult decât trebuia și așteptam și la noapte când am fost între Simeria și Arad, acolo la Zam, am stat la 3-4 noaptea sau dimineața, ce o fi. Era frig și mi-amintește de ce e aici, da? Acolo, aici măcar ai unde să stai într-un fel sau altul, acolo nu prea aveai, stat afară, în fața gării și erau câțiva călători. Aveți video și cu ăla vă recomand. Celălalt tren care stătea să minuneze în Brașov are ceva întârziere aici, ce zice între Deș și Jibou, trebuie să ajungă pe la 51, probabil să întârzie un pic, dar vedem, are tren cu vagoane de geam de deschis sau nu, chiar sunt curios. Atât. Nu a zis pe la capăt. Mai încercăm o dată. Ok, haideți că sosește trenul de la Brașov, linia 5. Acolo-i linia cea mai lăturalnică. Vagoane românești. Și ceva maghiar acolo. Niciun geam de deschis. Yeah! Bravo! Adică ăsta de clasa 1 are, dar e clasa 1, adică nu niciun pentru noi. Vedem cum ne descurcă. Da, fraților, nu știu. Trebuie să vedem ce facem. Adică cred că vagonul ăla nici nu se poate urca fără călător sau ceva. Așa că continuăm călătoria fără geam de deschis, din păcate. Nu avem noroc astăzi. Chiar așa e, circulă fără călători. Absolut. Dacă vedeți. Călătorii coboară, astea două o să fie. Doar astea două. Celelalte nu. Vedem unde ne băgăm noi, că se schimbe și locația sau, mă rog, tablele. Să vedem ce număr. Ba, mișcare, oricum mișcare și la noapte. Se desface GM-ul, cred că. Dar nu prea se vede asta. Bun, hai că ne îmbarcăm și noi. Se desfac vagoanele alea. Alea circulă fără călător, se pare. Alea au fost, m-au transferat aici.
Da, vorbă mult observăcie omului. Hai să ne băgăm în vagon înainte să ne ia cineva la rost. Oricum, vagoanele astea tot așa îți ca și celelalte. Din păcate nu avem vagon cu geam de deschis, așa că trebuie să ne mulțumim cu ce este. Măcar aveți un video special. Să vedem ce se poate urca sau ce. What? Serios? Cu aici e locul nostru. Da. Deschiderea ușii semi-automată. Nu știu, a fost ciudat să trag de ăla ca să se deschidă. Ciudat. Nici prima dată nu știu ce să fac. Căutam butonul care nu există. Efectiv. Da, fraților, mi-e dor de vremurile alea când era tren cu vagoane pe aici. Deci, din păcate, acum, cred că din cauza transbordării chestia asta, da, o să văd și altă dată mai vin, poate prindem ca lumea, să mergem de la Brașov până la Valul Mihai toată noaptea, sau invers, dar de la Brașov să plecăm, că așa n-am mai făcut până acum, tot a fost, cred că cu întrerupe, nici nu știu, am mers așa, nu știu, cred că am mers, sau da, sau am mers la Miercurea Ciuc, cred că da, Miercurea Ciuc, vedem, așa un transfer feroviar acolo. Lăsați că facem, vedem pe viitor cum o să mai venim. Să stau cu ochii pe acest tren și vedem atunci. Mai pleacă trenul și la noapte, adică la ora asta. Așa că, da, fraților, la și 16 o să plecăm. 76 de kilometri avem de aici și... Așa că călătoria asta de Val Mihai Deș Călător, 5 ore 27, IRN 0407. Vedeți transbordare de la Zalău la Jibou. 448 de lei și o să vedem, să sosim și 40 de lei, 50 de bani să coste. Adică cam atât. Să vedeți și bani cash ce înseamnă călătoria asta. La mine nu e cazul pentru că am carte de călătorie și am nelimitat pe 6 luni la CFR Călători, dar am vrut să vă arăt fizic ce înseamnă în bani călătoria asta. Adică sosește locomotiva. E din asta. 950. Bun, da, atașarea asta a fost cam forțată, dar s-a reușit. Asta contează. Sunt curios dacă o să plecăm la timp și 15 acum. Nu știu, vedem. Eu oricum atât pot să zic că îmi pare rău că nu pot să filmez, dar n-avem geam de deschis, n-avem. Da, nu. Ne mulțumim cu asta. Din păcate, asta e o călătorie din asta mai lejeră, să zicem, adică cu ușile închise și cu geamurile închise. Avem, deci aici un geam. Nu știu dacă asta se deschide sau nu, dar să cerc. Nu se deschide, doar dacă ar fi cu cheie, dar știu, asta rămâne la latitudinea situației și dacă o să pot. Vedem. Da, și avem și la CFR niște o hartă cumva în timp real cu trenurile care sunt la ora asta. Vedem și trenul nostru care zice IRN 12406. De fapt nu e trenul, e transbordarea, dar văd că al nostru, ăla nu e al nostru, ăla e transbordarea la celălalt. De timp plecăm și noi aici. O să vă arăt și aia când o să am ce să vă arăt. Deocamdată, da, se știe că există o hartă pe care arată trenurile în timp real, cum e raportat. Și da, practic am plecat din Jibou spre Deș Călători, fără oprire o să fim.
dominant sau nu știu ce. Poate de asta halt. Surduc săraș. Fraților, fai, sosit. Și a fost că așa de bună a fost călătoria asta că m-a dormit. Ce să zic, fără geante deschis, dar am reușit. Este ok. Transbordarea asta, ce să zic, de timp să fie mai puțin, dar între ele, dar în rest este ok, așa că eu să-mi iau rămas bun așa frumos de la voi de acest video, interesant și cumva și obositor pentru că n-am mai reușit să aduc finalul videoclipului, din păcate îmi cer scuze. Ziceți părerea voastră despre tot ce ați văzut acest video așa cum a fost cu călătoria, cu transportarea și sosirea, dar acum uite că s-o și lăsat asta. Se deconectează locomotiva, dați un like, dislike, oricare, pentru că contează distribuția mai departe, deci copățări și ne vedem în următorul clip. Salutare, pace, să fiți iubiți, bye! Fraților, acum văd că aici nu este nicio priză, nimic, nicio priză. Dar cam așa e vagonul, deci în afară de faptul că ăsta n-are priză, e cam la fel cum era și ălalt. Deci da, bye bye! Bye bye! Dacă vrei să continui cu următorul video alături de mine, dă click pe videoclipul de mai sus.